Mic, banal, total neinteresant la prima vedere. Cândva era un lux, astăzi o necesitate. Îl cumpărăm grăbiți și îl alegem după culoare, miros, o anumită marcă sau poate doar după preț. Îl folosim zilnic, de multe ori fără să fim atenți la ingredientele pe care le conține. Pe scurt, este vorba despre săpun, iar producția lui poate fi o afacere foarte interesantă. Am început să facem săpun în scopuri comerciale în anul 2010. A fost destul de greu pentru că la momentul respectiv nu găseam ingrediente, nu găseam furnizori de ingrediente. A trebuit să ne descurcăm în hățișul legislativ pe care atunci nu-l cunoșteam. Cu timpul am devenit familiar și am reușit să facem tot ceea ce trebuia din punct de vedere legal. Cred că asta a fost cel mai greu la început, să găsim toate informațiile care ne trebuiau pentru a începe această afacere. La început am avut nevoie de 6.000 de euro, sumă care ulterior a mai crescut pe măsură ce am mai diversificat produsele, am luat noi ingrediente, evident că a trebuit să investim un pic mai mult. Acum 5 ani erau foarte puține firme care făceau săpun, tot așa pasionați ca și noi. Ulterior, din ce în ce mai multă lume a început să aprecieze săpunul și mulți au început să-l și facă, și chiar și în scopuri comerciale. Eu zic că asta e bine pentru consumator, odată că reflectă interesul oamenilor pentru a trăi cât mai sănătos, a folosi produse sănătoase și faptul că suntem până la urmă creativi și dorim să facem noi ca popor cât mai multe pe cont propriu, ceea ce e foarte bine. Pasiunea aceasta și afacerea aceasta reflectă până la urmă ceea ce mi-a plăcut în copilărie, așa că a devenit un stil de viață. Doina Bratu fabrică săpun. Natural, firește, pentru că iubește natura și tot ce este legat de ea. A terminat Academia de Studii Economice și a lucrat în domeniul organizării de târguri și expoziții. Până într-o zi, când și-a descoperit pasiunea și a luat totul de la capăt. A crezut în destinul ei și a mers mai departe. Săpunul a venit la un moment dat al vieții, a apărut această oportunitate de a îmbina pasiunea mea pentru natură, pentru plantele medicinale, pentru esențele aromate și, până de ce nu, pentru tot ce e frumos și natural, cu un meșteșug. Eu fac săpun, așa numit săpun natural la rece, prin saponificarea uleiurilor vegetale. Deci, practic, pornesc de la ingredientele de bază ale săpunului, de la tot felul de uleiuri vegetale, de la esențe din plante, extracte din plante pe care eu le fac și, bineînțeles, se folosesc diverse lichide, fie apă, fie lapte, ceaiuri din plante și nelipsita sodă, fără de care nu se pot saponifica uleiurile, nu are loc reacția și nu se poate face săpun. Dar nu trebuie să ne speriem pentru că soda este neutralizată în procesul de saponificare a uleiurilor și practic nu mai rămâne ca atare în săpun. Săpunul natural nu are forma perfectă a săpunurilor industriale. Nu o să găsim parfumurile sintetice cu care suntem obișnuiți, ci esențe pe care le regăsim în natură. Lavanda o cunoaștem cu toții, rozmarinul îl cunoaștem, lămâia, portocala, deci toate și-au corespondente în ceva ce știm din natură. În acest moment avem 15 tipuri de săpun pe care le facem. 3 dintre ele au caracter de șampon, adică sunt destinate în mod special părului. La început am învățat tehnica de bază a saponificării și apoi cum se creează rețetele. În clipa în care ai învățat niște principii de bază, ce ingrediente să folosești ca să imprimi anumite calități săpunului, atunci e foarte simplu ca pe urmă să dezvolți rețete și odată ce începi să faci săpun, nu te mai poți opri. Arta săpunului dă dependență. Am revenit în platou și în spate, așteptând să intre cu multă emoție, am văzut eu că are emoții, doamna Doina Bratu. Bună dimineața, haideți, în platou. Bună dimineața. Ce bine arătați, ce aranjată, ce cochetă, ce prezență frumoasă. Și presupun că săpunul vă face și pielea atât de frumoasă, doamnă. Bună dimineața, bine ați venit. Vă poftim pe canapea.
De unde pasiunea? Pentru tot ce este natural, deci tot ce este ecologic, tot ce... Pasiunea aceasta a început în copilărie. Tatăl meu mi-a insuflat-o. Împreună cu el făceam plimbări dese și lungi în natură și tata avea întotdeauna o vorbă pentru fiecare plantă pe care o întâlnea. Fiecare burian era bună la ceva. Asta a fost primul contact cu natura. În plus, mi-am petrecut vacanțele în Ardeal, într-un sat din Podișul Secașelor, Roșia de Secaș, unde relieful e tot un deal și o vale, exact un plai mioritic și sunt fânețe tot timpul anului. Mirosul acela de fâneasă proaspăt cosită sau de plante aromate care se usucă la soare a fost a doua realitate care m-a marcat în ceea ce privește pasiunea pentru plantele medicinale. Cât timp mergeați cu tatăl dumneavoastră la cules de plante? Mai mult de 30 de ani. Deci, au trecut. Tatăl dumneavoastră mai merge? Are 85 de ani. Am înțeles. Acum e mai greu. Acum cu săpun. Își alină dorul. Da, exact. Lui îi plac săpunile dumneavoastră? Da, săpunile făcute de mine îi amintesc de natură, pentru că toate au esențe naturale. 10 ani angajată, 5 ani pe cont propriu. Pe cont propriu, nu era mai bine înainte? Nu era. Am dorit dintotdeauna să fac ceva pe cont propriu. A fost așa o idee subconștient care la un moment dat s-a concretizat. Și când a venit momentul, a apărut săpunul. E greu de... Acum nu vă pot spune exact cum am ajuns la el. Adică a fost acel eveniment fericit în care am zis că trebuie să fac ceva și să îmbin ceea ce îmi plăcea mie cu un meșteșug. Și a ieșit foarte săpunul. interesant. Sunt multe produse acum pe piață. Am văzut tot felul de săpunuri naturale sau, eu știu, cu arome, cu... Ce vă diferențiază? Noi facem săpunul pornind de la reacția de bază, adică multe din săpunurile de pe piață sunt făcute din niște fulgi de săpun sau din niște baze prefabricate. Noi pornim de la uleiuri, exact, deci de la uleiuri lichide, am mai zis și în filmuleț, fie apă, fie ceaiuri, fie lapte de capră, de exemplu, e deosebit de bun pentru săpunuri și esențe naturale. Mai folosim argine, extracte. Pentru piele este, în primul rând, că este un produs natural pe care îl pui pe piele, iar pielea absorbe foarte multe din substanțele cu care vine în contact. Este foarte hidratant, mai hidratant decât produsele din comerț, pentru că puțină lume știe, dar glicerina, care e atât de prețioasă în produsele cosmetice, rezultă chiar din reacția de saponificare. Deci noi nu adăugăm glicerină pentru că nu este nevoie. Pur și simplu, reacția dintre uleiuri, exact, și sodă, rezultă și glicerina pe lângă săpun. Și produsul acela e foarte hidratant, mult mai hidratant decât un săpun obișnuit. Știu că faceți 15 tipuri de săpun. Dacă ar fi să-mi recomandați, de exemplu, mie un tip de săpun, ce mi-ați recomandat și de ce? Și de ce? V-aș recomanda un săpun, chiar m-am gândit dinainte la acest lucru, așa că voi scotoci în sacoșica mea și am să vă arăt un săpun cu gălbenele. Gălbenele? Da, de asta are și miere, exact, ați vedeți, naturalul se și vede. Nu se mușcă, nu gusta. Ce frumos miroase. Asta zic. Da, băiețelul meu, cel mai mic dintre ei, splendid. Dacă nimerește, dacă pune mâna pe un săpun, e jale. Îl mănâncă. Deci chiar de asta vorbeam, chiar pe materialul dumneavoastră, chiar vorbeam cu Andy că am putea să le mâncăm fiind atât de naturale și neavând... Și eu ca un părinte foarte atent, nu am cumpărat nici săpunul, nici șampoane, nici alte lucruri care să aibă miros de cacao sau căpșuni sau lucruri pe care copiii să le mănânce. Gălbenelele sunt ok. Miroase a lavandă, deci nu e neapărat o esență alimentară, dar copiii simt. Da. Mulțumesc tare mult, îmi va face deosebită plăcere. Ce faci, Irina? Nu împarți? Ce să împart? Săpunul. Da, mă, Alex, dar vezi cum e? Adică tablou a zis că îl vrea ea. Păi... Farfuria. Mă rog, a luat-o. Săpunul rămâne la Irina. Hai că tablou am zis că îl tăiem pe din două. Deci tabloul tăiem pe din două. Am zis de la început, uite așa frumos, țâc și gata. Cum? Țâc? Am înțeles. Da, exact. Da. Și ce alte... V-ați spus că sunt 15 arome sau...
15 săpunuri diferite, 15 săpunuri ca arome diferite sau ca... Și ca proprietăți și sunt destinate diferitelor tipuri de ten. 3 dintre ele sunt șampoane. Ele arată la fel ca un săpun, dar formula este diferită și e perfect adaptată părului. Și păr gras, păr normal, păr mai fragil. Da, foarte interesant. Cuiva care ar dori să înceapă o asemenea afacere, ce sfat i-ați da? Întâi și întâi să aibă răbdare, pentru că din punct de vedere legislativ nu există nicio diferență între un producător mare și un producător mic. Deci trebuie să se urmeze cu multă răbdare. Și atunci el trebuie să știe că va trebui să îndeplinească tot să apuce de muncă și până peste un an poate va avea toate actele. Nu este foarte greu. Deci nu descurajăm pe nimeni. Dimpotrivă, pasiunea trebuie cultivată. Dacă ar fi să-mi prepar eu acasă o mască pentru ten, o cremă sau un săpun, ce sfat mi-ați da? Cum ați îndruma? Cel mai simplu, o mască, ați putea amesteca, de exemplu, miere cu suc de lămâie, tot să nu vă expuneți imediat la soare, pentru a vă curăța tenul. Asta ar fi o mască hidratantă și purifiantă. Iar veți putea face și dumneavoastră o cremă. Asta este ceea ce puțină lume cunoaște. O cremă se face, pe de o parte, din apă, că trebuie să fie hidratantă, și din grăsimi, uleiuri vegetale. Apă de la robinet sau apă pură, o apă ideal termală? Ar fi o apă plată, cât mai plată, cât mai puține minerale. Și aveți nevoie de un emulsifiant. Asta e principiul de bază al unei creme. Adică apa și uleiul nu s-ar amesteca fără un emulsifiant. Cu ajutorul unui emulsifiant și un conservant, că pentru acea cremă trebuie să dureze mai mult decât o mâncare, trebuie să dureze măcar o lună, atunci veți putea face singur această cremă. Da. E chiar o îndelenicire plăcută și vă spun că vă va captiva. Adică odată ce începi să înțelegi cum se face ceva, o să vă vină să faceți dumneavoastră cât mai mult. Exact. Nu vreau să pară că sunt nepoliticos, dar dacă cumva mai aveți niște produse pentru telespectatorii noștri să le arătăm acum. Mi se părea prea mare. Așa e, Doru Țiganu, Doru Cerșetorul, se descurcă. Am aici produsele unde... Da. Pentru concursul de pe Facebook. Alex să spune acum să luăm și noi săpunuri. Să vezi cum îți alunecă mâinile pe clape. Dragii noștri, avem așa: miere și propolis, miere cătine și lavandă, miere, ovăz și gălbenele. 3 stăpânuri diferite, toate naturale, bio, făcute cu mânuța frumos de la A la Z. Probabil că pentru emisiunea de mâine, mulțumim tare mult pentru acest cadou. Irina, o să te mâine dimineață, după ce te-ai spălat pe mâini cu săpun. Vă puteți spăla și pe față. Și pe față, Nu trebuie să vă speriați, deși săpunul în general are o reputație nu tocmai bună, dar săpunile acestea sunt foarte hidratante. Mulțumim foarte mult. Avem un telefon. Bună dimineața sau bună ziua. Alo, mă auziți? Bună dimineața. Vă auzim? De unde ne sunați? Vă sunt destul de aproape din drumul taberei. Ce drăguț! Din București. Drăguț. Și vă sunt pentru că e foarte interesantă discuția pe care o purtați cu doamna care produce minunile acelea naturale. Da, mulțumim, un oaspete deosebit. Ne-ar interesa să știm și de unde se pot achiziționa. Că bănuiesc că există vreun magazin ceva de unde se pot cumpăra asemenea produse naturale. Unul dintre săpunuri va merge, îl veți putea achiziționa gratuit de la televiziunea română, de pe Milpan Grati. De la registratura televiziunii române. De care vreți? Cu ovăz, cu gălbenele, cu cătine și lavandă sau cu propolis? Cu cătină și lavandă, având în vedere că eu iubesc teribil lavanda. Doamnă dragă, știți care e problema? Eu și așa nu mă pricep la ele. Luați-le pe toate 3. Să nu fie de folos. Mulțumesc foarte mult. Mulțumesc frumos să vedeți. Da, și pot să mă și informez, nu? Cu ocazia asta de unde o pot găsi pe doamna. Pentru alte produse. Da. Scrie firma pe el. Probabil că se poate găsi. Da. În magazinele. Da. Cu adresa respectivă. Tot ce trebuie. Am înțeles. Rămân pe timp, probabil nu, să vorbesc cu colegii dumneavoastră. Da. Mulțumim tare mult pentru telefon. Sper că toate lucrurile sunt bune în drumul taberei, nu-i foarte aglomerat.
Mulțumim, a fost o deosebită onoare. Mulțumesc și eu în mod special pentru săpun. Și să ne mai vedem, să așteptăm să... Poate pe viitor vă arăt în direct cum se face o cremă. Exact, chiar asta am vrut să spun, să ne faceți chiar o demonstrație pentru a învăța și pe cei de acasă și pe mine în mod special.